Bine, deci vă spun până acum merită să stați până la finalul clipului ăsta pentru că veți găsi ceva super interesant. Vă las cu intro-ul în continuare. Ok, salut și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi voi juca o hartă de Minecraft cu samurai, mai pe scurt voi fi un samurai. Nu uitați să vă subscribe ca să vă arătați susținerea, pentru că, cum am spus și în clipul următor, probabil că peste ceva timp voi ajunge un canal foarte mare. În fine, haideți să urcăm aici. Bun. Trebuie acum să mergem să ne găsim maestru care să ne dea sabia cu care să-i tăiem pe unii de s-au luat de maestrul nostru. Că ne-au dezonorat luându-se de maestrul nostru. Dar am picat în apă. Sper doar să nu rămân aici. Sper că au făcut ăștia o cale de ieșire. Să nu fi făcut că eu singurul bolovan care poate a picat sau să fi așteptat să pice cineva ca mine în apă. Dar totuși. 2000 years later. Mă, eu tot mă învârt pe aici, dar nu știu să găsesc locul pe care să uit. Uite, pe aici n-am cum. Mai încoace sunt blocuri invizibile care mă blochează ca o barieră și nu pot să trec deloc pe deasupra. Și tot ce pot să fac e să mă duc la fund, ca bolovanul. Deci caut un loc în care să urc, dar nu găsesc. De 10 minute sau 20 caut un loc în care să urc și nu găsesc, nu știu de ce. Și mai e și chestia aia buguită pe ecran care nu știu exact de ce e roz cu negru. Haide că încerc pe aici. Uitați, pe aici blocuri invizibile care nu mă lasă să trec, în partea la fel. Nu găsesc, frate, nu pur și simplu nu pot să găsesc un loc în care să pot să urc. Nu știu de ce. Nu cred că ăștia nu s-ar fi așteptat ca cineva să pice. Serios acum. Vedeți? Aici n-am pune să mă sui. Nu e, am rămas blocat în apă, asta e. Voi nota ca peștile toată viața. N-am ce să fac, uite, și aici blocuri invizibile care nu mă lasă să trec. Vedeți? Nu știu de ce nu mă lasă să trec, să mă duc în partea aia. Nu vrea. N-am ce să fac, voi nota ca pe bune că ăsta a fost aici tot timpul. Frate. Uite și pe maestrul nostru. Salut, maestre! Fii atent, trebuie să te duci să te antrenezi cu sabia să-i bați pe unii de s-au luat de mine. A dispărut într-un nor de fum. Maestrul nostru ne-a dat harta asta să-l găsim. Să vedem. Acum voi sta iară 7 ani ca să găsesc locul unde se află maestrul. E în partea asta cel mai probabil. No, stai, mergea greșit, e în partea asta. Foarte bun pe orientare. Haide, să-l căutăm pe maestru, probabil că e în dojo. Ce mi-au dat ăștia aici, frigărui? Da, sunt frigărui. Textura asta e de la hartă, nu știu de ce așa, am încercat să o schimb, dar nu merge. Maestru e în dojo, ceea ce înseamnă că trebuie să mergem după el. Maestre, a venit să dai sabia, să mă duc să-i feliez pe alții. Nu, cred că am nimerit în zona de antrenament. Iar aici, manechinei, iar aici. Bun, să vedem, cred că e în partea asta la altă, nu? Da, cred că e în partea asta, maestru. Să vedem. În sus. Stai că mă îndepărtez, e undeva pe jos. Da? Undeva în partea asta pe aici. Să mergem. Oricum, probabil că mulți dintre voi nici n-ați rămas până la partea asta din clip. Cum spuneam și mai devreme, oricum probabil mulți dintre voi n-ați rămas la partea asta din clip. Pentru că e minutul 40, e minutul 4 și voi de obicei stați până la minutul 1. Uite-l și pe maestru, ce ți maestre? Acum dai sabia, să vor să-i fac parizări pe ea. Uite, ia sabia asta și du-te și fă-i parizer. S-a făcut, maestre. Oricum, probabil voi n-a stat până acum. Serios, e minutul... Oricum, probabil voi n-a stat până acum. Serios, acum chiar e
E minutul 5, iar voi probabil că ați ieșit după clipul ăsta. Deci nu știu de ce mai vorbesc. Bun, maestre, o să mă duc să-i găsesc pe aia de te-au amenințat. Nu-i problemă de război. Că-i feliez 1-2. Bun, deci cred că de aici sleptez nivelele. Da, ce urât uite ăsta la mine. Dar nu ce să-l tai. Dăm aici pe noob, pentru că noi suntem noob și da, dificulty noob. Și acum ar trebui să întâmple ceva, da, nu înțeleg de ce nu se întâmplă nimic. Bun. Cred că revin când începe meciul să mă duc să-i feliz pe fraieri. Nu vrei, maestre, să zici unde-i găsesc pe aia? Nu vrei, nu? Bine, maestre, te țin eu minte. Aici n-am cum să merg că e înfundat. Nu pot nici să tai cu sabia lemnul ăsta să sar. Atunci ce ar trebui să fac? Mă arunc în apă, gata. Nu înțeleg că am selectat dificultatea, dar nici pe aici nu merge să trec și nu se întâmplă nimic. 2000 years later. Mă, eu tot mă învârt pe aici, cred că am găsit calea pe aici, pe la păreiașul ăsta. Mă iau în sus. Să vedem. Nu, uite, pe hartă mi-arată greșit, că trebuie să fiu lângă maestru. Și maestru ăsta ar vrea să zică pe unde să mă duc să-i tai pe ăștia. Fie rar. Oricum, e minutul 6 și probabil că voi n-ați rămas până acum, așa că... tot caut o cale, sunt de vreo 20 minute pe aici. Și nu înțeleg, ăsta e un buton de start. Pe bune că butonul de start a fost acolo tot timpul. Pauză un pic. Bun. Să așteptăm să înceapă. Acum să mergem să-i ferim băiată. L-au dezonorat pe maestrul nostru. Eu vin să mă feliez. Mă, tu te-ai luat de maestru, mă? Vrei să te fac șnițel? Te fac șnițel, bă! Care mai l-au pe la spate? Nu știi că e frumos să iei un băiat pe la spate? Cum a sunat asta? Ați o ia! Țineți minte, copii, violența nu-i niciodată soluția. În jocuri, da, în realitate nu. Zic asta pentru că clipul ăsta va fi pentru copii. Și probabil YouTube-ul îl va da jos dacă nu zic asta. Bun, să vedem. Uite un cufăr. Hoțoar, l-am tăiat. Așa se deschid cutiile, le tai cu sabia. Mi-a dat ceva, mă, nu și ceva, habar sau ceva bucăți de armură, cred. Bine, să mergem la șeful la ăștia, că am auzit că ăla s-a luat de maestrul nostru și trebuie să-l feliem bine de tot tătistruțul. Unde ești, frate? Unde ești? Că te fac șnițel, te fac salau, frate. Nu știi că sabia e mai bună ca securea? Lovitură katana, nu frigăruile. A murit. Bă, știi ceva? Maestru să-și rezolve singurul problemele. Eu mă duc să not. Pe fundul oceanului să văd cât de mult pot să ții respirația. Așa e cu mult mai bine decât să stau sub bacul samurai. Așa, easy. Not simulator, simulatorul de not. Not simulator. Simulatorul de not. E nasol că mă lovesc de barierele astea și singurul loc pe care pot să trec pe sub ele, singurul loc pe care pot să trec e pe sub ele. Pe scara asta nu pot să mă urc. Cred că o să continui să not în continuare pentru că îmi place. Not simulator, notatorul de simulator. Simulatorul de not. Așa vine notatorul de simulator. Vreau să văd cât de mult pot să țin respirația sub apă. În joc, bineînțeles. Copiii, nu faceți asta în viața reală, pentru că e posibil să vă necați. Din nou, am spus asta pentru că YouTube-ul s-ar putea să dea jos clipul dacă nu zic asta. Deci copiii, să nu faceți asta acasă. Ăsta e un joc. La propriu. Uitați, e un joc. Acum vreau să văd cât de jos pot să ajung.
După ce mi-au niște aer ca să nu mă sufoc din prima, astea nu știu ce cu ele, sincer, cred că sunt ceva bucăți de armură. Acum le folosesc ca să mă scofund ca bolovanul și să merg pe sub apă. Acum tai nisipul ăsta, voi vedeți că eu sunt atâta de bun că pot să tai apa sub apă. Ia uitați-vă, cu sabia în mână și tai ce iese în cale, adică apă. Unde ați mai văzut voi samurai care să taie apa? Vă zic eu nicăieri că eu spriu. Suntem pe fundul râului și tăiem apa cu sabia. O, nu, am început să-mi iau damage, mă duc să iau niște aer. Haide, dar stai, un adevărat samurai și-ar ține respirația chiar dacă și-a damage. Și chiar dacă e periculos, așa că înapoi la fund. Să mergem pe aici, să vedem câte adânc putem ajunge pe fundul râului. Wow, chiar se poate mai adânc. Să mergem. Și mai jos, și mai jos, și mai jos. Și cred că aici se încheie și acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un subscribe, că mi arătați că vă susțineți. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa! Ce-aș mânca pufuleți, pufuleți, simpli, pufule, simpli, pufule, simpli, simpli, pufuleți, pufule, simpli.